Bună ziua frumoși mei scorpioni, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea bonus cu mesaje de la cărțile Oracol pentru luna ianuarie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Scorpion. La mulți ani încă o dată vă doresc un an nou minunat și să dea Domnul ca acest an 2025, cum este un an de tranziție, tranziția către 2026 să fie una cât mai ușoară. Îmi doresc pentru toată lumea. Nu ne va fi ușor niciunuia dintre noi, dar să încercăm, da? Bun, începem cu primele 3 mesaje, dragi mei, de la acest minunat oracol pentru voi, să vedem ce trebuie să mai aflați de la mine. Uite că a vrut să sară unul, hai să vedem. Avem, wow, nu mai știu la ce semn a căzut această primă carte, nu mai contează. Avem recunoștință, trebuie să fii recunoscător pentru ceva anume. În luna ianuarie, Scorpionul trebuie să recunoască sau să fie recunoscător pentru anumite lucruri. Hai să vedem mai departe. Cere ajutorul. Wow! Și oglindă. Foarte interesant. Aici nu e vorba despre a cere ajutorul, îmi lasă mie impresia. Avem la capătul cărților misiune. Avem o oglindă aici, o oglindă aici. Știm cu toții că, ca orice altă persoană de pe această planetă, și Scorpionul are o parte luminoasă și una obscură, da? Faptul că aici mesajul este cere ajutorul, nu cred că se referă la a cere tu ajutorul, ci la a accepta un ajutor. Există o mână care îți este întinsă sau ți-a fost întinsă și tu doar te-ai agățat un pic sau doar te agăți un pic. Nu accepti, probabil, ajutorul. Și nu ești recunoscător pentru ajutorul pe care îl primești. Există persoane, probabil, care încearcă, într-un fel sau altul, să te ajute într-o anumită arie a vieții. Na, aici nu vorbim despre ceva în concret, da? Sunt mesaje pur și simplu care vin către voi. Uite-te în ultima perioadă din viața ta câte oglinzi ți s-au pus în față, câte lucruri ți s-au arătat despre tine, câte lucruri dintre care ți s-au arătat le-ai acceptat. Au fost oglinzi care au vrut să te ajute cu ceva, să te ajute să depășești probabil o anume situație, să te ajute, de ce nu, să crești mai mult. Au fost foarte multe lucruri în ultima perioadă. Și aici e ca și cum mesajul de recunoștință, de a fi recunoscător, vine în a fi recunoscător pentru toate mâinile care ți s-au întins de-a lungul anilor și care au vrut să-ți pună în evidență anumite lucruri care probabil nu le faci bine. Lucruri, comportamente, bineînțeles, această parte obscură pe care, cum am spus, o avem cu toții. E vorba de a începe încet, încet, Scorpionul, e vorba de a accepta aceste două laturi pe care le are, alb și negru. Insist, la fel ca oricare altă persoană de pe această planetă, toți avem și alb și negru în noi. Și pentru fiecare e diferit, da? Albul tău reprezintă ceva, negrul din tine reprezintă ceva, e al tău propriu, personal. Albul meu e albul meu, negrul meu e negrul meu, ca să ne înțelegem, da? Deci aici vorbim despre, ok, e momentul ca și eu să mă așez în oglindă și să mă văd. Să mă văd că pot să fiu atât un om simplu, da? Sau să văd că sunt și un om simplu, dar în același timp sunt și un om cu o prestanță, cu o eleganță, Da, deci aici e vorba de a integra. Scorpionul în luna ianuarie este invitat
să-și integreze, și cred că nu-i prima oară când văd așa ceva la Scorpion, am mai văzut asta acum luni în urmă, este invitat să își integreze cu adevărat și să-și accepte aceste două părți, alb și negru. Și dacă nu le vezi, pentru că dacă nu le vezi, da, atunci da, mergi și cere ajutor. Și zici, Doamne, eu mă consider pe mine o persoană extraordinară. Eu mă uit în oglindă la mine și eu nu mă văd ca fiind o persoană așa din popor. Eu sunt o persoană, nu știu, cu o anumită prestanță, sunt o persoană cu o anumită părere despre mine, poate un ego foarte mare și așa mai departe. Eu nu văd niciun defect. Eu am doar calități. Eu nu văd că trebuie să învăț cumva să fiu sau să mă comport de la egal la egal cu toată lumea. Și aici este ideea unde când nu văd, ce fac? Merg și cer ajutor. Unde? Mă duc la terapie, pentru că doar acolo se poate scoate în evidență și acolo este un cadru de cum se numește? Un cadru în care te simți înțeles, conținut, nu te judecă nimeni în cazul în care, bineînțeles aici, toți ne simțim judecați la un moment dat, inclusiv acum, probabil cu ceea ce eu spun, vă puteți simți judecați. Nu, eu nu sunt aici ca să vă judec, eu sunt aici să pun în cuvinte ceea ce aceste cărți încearcă să ne transmită, da? Și atunci merg la terapie, fac îmi dau voie, mă deschid să mă deschid într-un cadru de siguranță ca eu să pot să ajung să devin o persoană echilibrată, îmi vine să spun, sau energiile în mine să se echilibreze într-un fel sau altul. Nu pot să dau un alt sens acestor cărți. Nu simt să dau un alt sens. Insist să spun că, fiind prima carte care a ieșit, această recunoștință, acest mesaj cu recunoștința, insist să spun că Scorpionul trebuie în luna, este invitat în luna ianuarie sau începând cu luna ianuarie, este invitat să învețe, să fie mai recunoscător pentru tot pentru tot ajutorul pe care îl primește din exterior și el nu îl vede. Aceste oglinzi s-au tot pus în fața ta. Da. Hai să vedem mai departe ce alte mesaje mai avem pentru voi. Ok, acum ne oprim și avem 10 de cupe. Uite ce frumos. Avem mesajul aici care spune așa. Începând cu ce am spus mai devreme sau legându-mă de ceea ce am spus mai devreme, acest mesaj vine în continuare să spună: ok, tot ceea ce tu ai trăit până acum și poate că dacă vorbim aici despre faptul că nu-ți recunoști ambele energii din tine, aici vorbim despre mesajul e următor. Ok, uneori chiar sunt curcubeie și zâmbete. Când ajungem să ne polarizăm în alb sau negru, pentru că eu nu pot să spun altfel, nu pot să interpretez, după cum am zis, altfel aceste cărți, pentru că eu mă conectez și la energia Scorpionului, cunoscând energia Scorpionului, arhetipul energiei scorpionice, ca să ne înțelegem în astrologie, este alb sau negru, da? Așa cum vedem aici.
alb sau negru. Pentru Scorpion ori e alb, ori e negru. Pentru Scorpion e ori ești cu mine, ori ești împotriva mea. Și nu este ok. Nu este ok. Nu trăim niciodată în echilibru când suntem doar în alb sau doar în negru, sau ești doar cu mine, sau dacă nu ești cu mine și nu ești de acord cu mine, ești împotriva mea. Este nesănătos să trăim așa. Și atunci, această carte, acest card vine cu acest mesaj. Uneori chiar sunt zâmbete și curcubeie în viața noastră. Cât de mult te bucuri cu adevărat de aceste, hai să le spunem, momente frumoase, fericite. Cât de mult te polarizezi pe partea de optimist. Cât de mult te polarizezi pe fericire. Cât de mult te polarizezi pe... Doar pozitiv îmi vine în minte acum, în momentul ăsta. Cât de mult cauți un clan, pentru că 10 de cupe, cartea familiei în care toată lumea este iubită, toată lumea se simte conținută, toată lumea se simte sprijinită. Cât de mult te polarizezi în această parte? Pentru că aici se spune că există. Uneori chiar există curcubeie și zâmbete. Mai ales când tu ești polarizat pe negru, când ești polarizat pe negativ, pe depresie, pe habar n-am, da? Mai departe, magicianul avem aici. Ai tot ce ai nevoie pentru a face orice vrei, îți spune acest card. S-a așezat sub mesajul cere ajutorul acest magician. 10 de cupe, cartea familiei sau a voii bune sau a fericirii s-a așezat sub recunoștință. Ești recunoscător pentru toate momentele frumoase pe care le-ai trăit sau le trăiești sau poți să le trăiești și poate tu uneori le refuzi în legătură cu clanul tău. Tu ești o energie sau un semn zodiacal, dacă vrei, care are nevoie de un clan, de suflet, pentru că ești o energie de apă. Da? Cât de recunoscător ești pentru clanul pe care îl ai? Sau cât de iubitor și de deschis ești și tu? Pentru că dacă aici vorbim despre o polaritate în care, dacă, nu știu, uite, nu te înțelegi cu cineva din familia ta, direct îl consideri un dușman pentru că e împotriva gândirii tale, aici despre ce vorbim? Mă înțelegi ce vreau să zic, da? Cât de mult accepti ceea ce îți spun membrii acestui clan? Câte oglinzi te-au pus în față membrii acestui clan? Pentru că tu ești dotat cu de toate, la fel ca oricare altă persoană de pe această planetă. Eu mereu spun în tarot, magicianul reprezintă energia cu care ne naștem toți, potențialul cu care ne naștem toți. Avem toate elementele în noi. Magicianul are toate elementele pe masă. Are focul, are pământul, are aerul și are apa. Toți ne naștem cu acest mare potențial. Ce facem cu el pe parcursul anilor sau a evenimentelor din viața noastră este doar alegerea noastră, este liberul arbitru cum folosim aceste energii, dacă le folosim sau nu. Ți se spune că ai tot ce ai nevoie în tine pentru a face orice vrei. A face orice vrei nu înseamnă a fi alb sau negru. Nu, aici nu vorbim despre asta. Faptul că s-a așezat sub acest card cu cere ajutorul, în momentul în care ți se oferă un ajutor și tu conștientizezi că ai tot ce ai nevoie și n-ai nevoie, Doamne, de niciun ajutor, că tu le știi pe toate, dar tot îți vine așa oglinzi peste oglinzi în fața ta și tu nu te prinzi sau nu vrei să te prinzi pentru că ego-ul e prea mare, aici deja vorbim despre ok, dacă tu vrei să rămâi în această energie în care magicianul ce reprezintă? Acea persoană care de cele mai multe ori, să zicem așa, este
arhetipul celui care face lucruri cu mâinile, te poate păcăli, da? Acum hocus pocus preparatus, acum îți dau, acum nu îți dau, acum te manipulez, da? Ce fel manipulezi energiile ca să fie în favoarea ta? Pentru că aici, dacă vorbim despre o radicalitate, despre alb și negru, tu ai puterea să zici, n-am nevoie de tine, n-am nevoie de clanul ăsta, n-am nevoie de nimeni, n-am nevoie să cer ajutor nimănui, eu le știu pe toate. Eu n-am nevoie să fiu recunoscător pentru nimic, pentru că eu sunt, nu știu, pardon, mi-a ieșit spaniolă. Eu sunt cea mai, nu știu, mai spunem așa, cea mai echilibrată persoană. Tu te consideri că ești cea mai echilibrată persoană. Am prea multe oglinzi aici ca să pot să spun că într-adevăr ești așa. Dacă tu ești o persoană echilibrată, această etalare nu e pentru tine. Ok? Dar dacă ești o persoană echilibrată cu adevărat, dacă în viața ta există armonie, dacă în viața ta există magie, dacă în viața ta tu știi când să te pui la nivelul celorlalți, să cazi de acord, să fiți, cum spun, să existe conversații sănătoase, nu conversații în care să ți se spună ceva și tu să zici, nu e adevărat, da, sau nu, dacă tu nu ești de acord cu mine, eu nu mai am ce să discut cu tine. Da? Deci aici nu vorbim despre echilibru. Dacă ești așa, nu ești echilibrat. Da? Despre asta e vorba. Bun. Misiunea ta este să te vezi, îmi vine să zic. Pentru că aici am mesajul misiune. Misiunea ta este să te vezi cu adevărat, cu bune și cu rele și să le echilibrezi, să echilibrezi aceste energii în tine. Pentru că potențialul îl ai, magicianul ne confirmă că ai un potențial foarte mare de a te pune pe picioare, de a te echilibra și de a avea această viață armonică, 10 de cupe, da? Și avem cavalerul de monede. Încet, dar sigur vei ajunge departe. Vei reuși să treci, vei reuși să te echilibrezi, vei reuși să te pui pe picioare, vei reuși... Vei reuși. Vei reuși dacă vei face ceea ce aceste cărți încearcă să îți indice, pentru că există un drum pe care ți este indicat în momentul de față. Începând cu luna ianuarie, apucă-te de treabă, cu adevărat. Cred că ți ajunge câte oglinzi s-au pus în față. Zic. Da. La capătul cărților avem diavolul, foarte tare. Mesajul este: fii precaut cu cei care iau mai mult decât dau. Foarte interesant acest mesaj. Cât de mult ești înconjurat de persoane care te, cum se spune, te golesc, să zicem așa. Pe ce îți folosește energia sau cu cine cine îți suge toată energia din tine? Pentru că diavolul reprezintă o fuziune pe care tu o ai cu cineva sau este o situație toxică din viața ta care te consumă foarte tare. Diavolul poate reprezenta foarte multe lucruri, pot reprezenta viciile, pot reprezenta, știu și această parte obscură care iese de mult prea des decât ar trebui, cumva acest comportament diabolic sau controlator, dominant, manipulator și așa mai departe. Da? Cu cine îți folosești? Cine te drenează? Pentru că mesajul este ăsta. Fii precaut la cei care îți iau mai mult decât îți dau. Cine? Pentru că aici primul mesaj este a fi recunoscător. Fii recunoscător pentru ajutorul pe care îl primești. Pentru toate aceste persoane care îți pun oglenzi în față. Dar
Fii precaut cu cei care probabil te drenează de energie și atunci radicalitatea ta, alb sau negru, devine, hai să spunem așa, o armă pe care o folosești către cei care de fapt încearcă să te ajute. Și aici tu trebuie să vezi lucrurile astea, trebuie să conștientizezi. Cine te drănează? Fă ceva și conștientizează. Misiunea ta este să vezi lucruri în luna ianuarie, dragă Scorpion. Da? Și să începi cu cavalerul de monede aici, cum îți spune, încet, dar sigur vei ajunge departe sau vei ajunge să te echilibrezi și să-ți echilibrezi viața. Vorbim despre a fi determinat, de a munci pas cu pas către a te echilibra, de a face lucruri palpabile, pentru că vorbim despre monedă. Moneda înseamnă pământ. Da? Mă duc către lucruri palpabile, către siguranță, către stabilitate. Dar trebuie să văd, eu trebuie să văd multe lucruri în această perioadă, nu eu, tu, da, Scorpionul. Trebuie să vadă multe lucruri în această perioadă, trebuie să vadă situații, trebuie să vadă oglinzi, trebuie să vadă cine vrea să-l ajute și cine de fapt îl drenează de energie, cine se folosește de energia lui, cine se folosește și... Aici avem 3 persoane care, una dintre ele pare că este ignorată. Astea două vorbesc așa între ele și asta este ignorată. Stă așa, tristă și singură. Da. Cine te face să te simți așa? Și de ce? De ce îi dai voie să te facă să te simți așa? Foarte interesant. Wow, da, e ca întotdeauna aici. Cu Scorpionul e belea. E belea. Instalarea Scorpionului întotdeauna. Bun, hai să vedem ce vor să ne spună îngerii iubirii pentru voi, să vedem pe partea emoțională, sentimentală, ce putem să vedem. Avem foarte curând, aici primul mesaj este foarte curând, atenție la stegulețele roșii și sare și piper, dacă vrei. La capătul cărților avem izolare. Dacă aveți o relație, mesajul foarte curând vine cu următorul mesaj pe care îl are aici. Ne spune că trebuie să decizi exact ceea ce vrei de la relația ta sau de la partenerul tău pentru a putea veni cât mai repede posibil în viața ta, pentru a se împlini cât mai repede posibil. Dar tu trebuie să iei o decizie sau mă rog să știi ce vrei de la relația ta sau de la partenerul de viață. Atunci când nu știm ce vrem, nu o să ajungă niciodată să ni se împlinească nimic, pentru că nu avem un concret. E ca și cum, da, vreau, nu știu, uite, vreau să fac nunta, habar n-am, poate nu ați făcut nunta, vreau să fac nunta. Dacă tu nu specifici și nu ești sigur că vrei să faci nunta, atunci nu o să faci nunta. Sau poate o să faci când o să fii sigur că vrei să faci nunta, da? Atenție la stegulețele roșii. Vine și ne spune că anumite semnale te avertizează în legătură cu relația ta. Tu știi ce semnale primești. Că poate aici putem să vorbim și despre oglinzi care ți le pun în față partenerul tău de viață. Fiind aici o etalare, această secțiune vorbind despre cupluri, se poate citi viceversa, da? Poate tu ești cel care îi dai semnale partenerului de viață. Tu îi pui aici niște oglinzi în față. Că celălalt vede sau nu vede aici, deja avem, voi știți, nu sunt la voi în casă să știu. Cere ajutorul poate să se refere și cu magicianul aici, da, poate să se refere la faptul că aveți tot ce vă trebuie ca să puteți să vă puneți pe picioare relația în cazul în care avem aici probleme, da. Cereți ajutorul, nu știu, uite, faceți terapie de cuplu, dacă nu vreți să ajungeți până acolo, pentru că vorbim de un semn fix de apă care ne poate spune că este foarte subiectiv, nu crede. Scorpionul este singurul semn zodiacal care nu crede, domne, în nimic. Îi se spune că este foarte așa detectivesc, nu? Că îi place să facă pe detectiv, o să afle multe lucruri. Da, dar lui îi place să afle lucruri ca să știe.
să știe de cine se apere, pentru că Scorpionul nu are încredere în nimeni. Scorpionul trebuie să învețe să aibă încredere în cineva. Și în momentul în care, bineînțeles, aici vorbim despre dacă este subiectiv, dacă tu ești subiectiv și nu crezi în terapie, nu crezi în nimic, nu crezi în prieteni, normal că nu o să ceri ajutorul în vecii vecilor. Acum, ai tot ce ai nevoie pentru a face ceea ce vrei. Tu știi ce vrei să faci în relația ta, tu știi cu ce vrei să te folosești, de ce arme vrei să te folosești, magicianul, da? De ce energie vrei să te folosești în relația ta, tu știi ce trebuie sau din punctul tău de vedere ce trebuie să faci în relația ta sau ce să faceți împreună în relația voastră. Ideea este aici că există multe stegulețe roșii, semnale care vă tot spun, poate, nu e bine, nu e bine, aia așa, nu sunteți hotărâți ce vreți să faceți, cum vreți să faceți, este cumva un fel de haos și aici este și faptul că există o lipsă, îmi vine să spun, ca și cum nu mai există sare și piper între voi. Da? Și avem izolare. Ori sunteți la distanță în momentul de față, ori fiecare v-ați deconectat unul de celălalt. Ori unul doarme într-o cameră, altul într-o cameră. Aici nu există o armonie în această relație, cel puțin în asta pe care o vedem aici. Așadar, primul mesaj pentru voi este decideți-vă exact ceea ce vreți de la relația asta sau de la partenerul de viață. Dacă vreți să se împlinească. Vreți să vă despărțiți? Se va întâmpla. Vreți să recuperați relația și să continue? Trebuie să începeți să vedeți cum faceți să vă reconectați. Cum faceți să acceptați oglinzile care vi le puneți unul celuilalt în față. Da? Da, foarte profundă. Zici că e o etalare personală aici, da, dragii mei, nu știu ce să zic, e complicat ce văd aici din câte observ. Acum, dacă vorbim despre cei singuri, decideți-vă ce vreți, dragii mei. Vreți o relație sau nu vreți o relație? Pentru că aici este vorba despre asta, da? Mesajul o să ajungă foarte curând la tine în momentul în care tu te decizi ce vrei. Dacă vrei pe cineva în viața ta, fii atent la persoanele care intră în viața ta, fii atent la semnale. Tu ești foarte intuitiv, dar în momentul în care, indiferent că vorbim despre un semn zodiacal foarte intuitiv, aici vorbim despre un semn zodiacal radical, vezi ceva la persoana respectivă, da? Și o iei foarte radical și zici, are o aluniță mare pe aici sau are, nu știu, chelie în vârful capului sau are buzele prea subțiri sau nu știu, zic niște tâmpenii și eu, da? Toate acele lucruri pe care tu zici, astea sunt stegulețele roșii, da? Când se îndreaptă către tine o persoană, intră în viața ta o persoană pe care tu o califici în alb sau negru, o accepti sau nu accepti pentru că are un, știu și eu, minim defect sau ce-o fi, radicalitatea te face să nu vezi că de fapt mie în capul meu există numai oglindă, uite așa, mi se plimbă cuvântul oglindă în cap. Radicalitatea în ceea ce privește o persoană nouă care intră în viața ta este căutăm nod în papură, da? Dacă nu vrei pe nimeni în viața ta, e ok. Stai cu minte, stai singur, niciun fel de problemă, da? Dar în același timp vine să spun, ai grijă și la stegulețele roșii, pentru că există un cert pericol pentru unii dintre voi care sunteți singuri. De ce spun asta? Pentru că voi sunteți o energie extrem de
care aveți nevoie de o fuziune emoțională cu cineva. Scorpionul nu e că nu știe să trăiască singur, atenție, nu vorbesc despre faptul că Scorpionul nu poate să fie burlac toată viața lui. Ba da, dar Scorpionul va căuta întotdeauna fuziune cu cineva. Nu este mulțumit să stea singur, indiferent că zice da. Da? Nu este, nu-i place. El poate să-mi zică mie ce vrea Scorpionul, că eu sunt fericit singur. Mai gândește. Mai gândește. Tu cauți fuziune. Ești semnul cel mai căutător de fuziune emoțională, intimă. Nu mai refer la sex. Da? Stegulețele roșii pot fi aceste refuzuri sau acest radicalism care e în tine, în care tu vezi probabil doar defectele celor care vin către tine și nu accepti. Pentru un minim defect nu accepti pe nimeni și preferi să stai izolat sau te izolezi într-un mod conștient. Eu aș spune că nu mai este momentul să te izolezi, este momentul să începi să vezi anumite lucruri la tine. Luna ianuarie e despre a te vedea, de a vedea unde ai nevoie de ajutor, a vedea acele oglinzi despre care vorbeam. Da. Hai să vedem ce vor să ne spună aceste cărți, acest oracol. Foarte, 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 foarte interesantă etalarea voastră, ca întotdeauna. O să facem o oră aici la voi. Bun. Avem pisica. Gelozie și bârfă. Tu ești cel gelos și bârfitor? Ești? Sau ești gelozit și bârfit? Voi știți, aici pentru fiecare e diferit, da? Avem iubita, logotnica, avem căsnicie sau, hai să zicem, compromis. E ca un fel de cerere în căsătorie. Ori tu vei cere în căsătorie sau vrei să te măriți, ori aici vorbim despre ceva în luna ianuarie. Poate exista pentru unii dintre voi o cerere în căsătorie, în cazul în care nu sunteți căsătoriți, chiar dacă sunteți împreună. Un pas către compromis. Vedem aici. Acum, cu gelozia asta și cu bârfele, nu îmi doresc să cred că Scorpionul este gelos sau invidios și bârfește sau vorbește urât despre persoanele care au o căsnicie, hai să zicem, frumoasă. Wow! Aveam răjitoarea aici. N-am mai văzut cardul ăsta de la început, de când am cumpărat acest oracol și l-am folosit, tot ieșea. Nu l-am mai văzut până acum. Vrăjitoarea ne vorbește despre magie și blesteme. Poate unii dintre voi, cum se tot spune aici, prin lumea asta ocultă, să zicem așa, și foarte mulți dintre noi credem în faptul că, vezi, Doamne, suntem blestemați și că ne-au legat cu nunile și alte chestii. Pentru unii dintre voi e posibil să fie chestia asta. Dacă nu se leagă nimic în viața sentimentală, de exemplu, e posibil pentru unii dintre voi această combinație să ne vorbească de faptul că, într-adevăr, ai fost blestemat, dacă vrei, într-un fel sau altul, din cauza blestemat de persoane geloase, invidioase, bârfitoare, răutăcioase și așa mai departe, ca și cum blestemul a fost să nu găsești niciodată fericirea sau să nu găsești niciodată o persoană cu care să te măriți sau să te însori. Poate fi, nu zic că nu.
Dar în alte ordine de idei aici vorbim despre, din nou, vorbim despre magie. Avem magicianul în contextul acestei talări. Eu nu pot să rămân doar la ideea că, vezi, Doamne, ți s-a făcut farmece, ai astea, cum se zice, coloniile legate și nu o să te măriți niciodată. Eu nu vreau să rămân doar aici. Avem magicianul și avem cuvântul magie. Ce faci cu puterea pe care o ai? Pentru că magicianul înseamnă puterea noastră interioară, potențialul nostru, da? După cum am zis mai devreme. Ce faci cu această magie care zace în tine? O folosești ca să arunci bârfe, ace, acel radicalism despre care vorbeam, o faci din răutate, pentru că aici când vorbim despre blesteme înseamnă gelozia, da? Gelozie, blesteme, magie neagră, dacă vrei, nu știu, bârfe, vorbești urât, critici foarte mult și așa mai departe pe toți ăștia care sunt fericiți într-un fel sau altul și tu trăiești cumva foarte, foarte negru așa. Da? Ce faci cu puterea pe care o ai în tine? O folosești către a împroșca cu noroi sau cu vorbe urâte sau cu orice altă, știu și eu, manifestare malefică, pentru că avem și diavolul aici, avem, dragii mei, sunt în șoc un pic aici. Nu știu despre ce categorie de scorpioni vorbim, dar despre ăștia sau această categorie care a ieșit în această etalare, eu m-aș feri foarte tare, da? Mi s-a ridicat un pic pielea pe mine, asta înseamnă că m-am conectat cu un anumit tip de scorpioni care sunt malefici. Nu sunt de nicio manieră echilibrați în niciun fel. Sunt persoane care au nevoie de ajutor, care nu sunt recunoscători pentru nimic din ce le-a oferit această viață, nu sunt recunoscători pentru nimic din ceea ce le-au oferit persoanele din jurul lor și sunt trăiesc în umbră, trăiesc în infern. Sunt persoane răutăcioase, malefice. Au puteri malefice, puterea de a face rău în orice arie a vieții și oricărei persoane din jurul lor, da. Deci aici îmi pare rău să văd ceea ce văd. Nu vorbim despre, probabil că nu vorbesc despre niciun scorpion pe care îl avem pe acest canal. Nu cred. Eu cunosc scorpioni, da? Unii dintre voi vă cunosc personal, pe unii dintre voi vorbim pe mesaje și sunteți minunați. Nu vorbim aici despre voi. Îmi pare rău, nu am o etalare pentru voi de data asta, da? Uf. Ok, hai să vedem ultimile 3 mesaje. Aici vorbim despre persoane geloase, bârfitoare, răutăcioase, toxice, manipulatoare și diavolești. Care au o putere foarte mare. Și magicianul și vrăjitoarea aici ne vorbesc despre această forță malefică pe care o au. Ok. Ce crezi că ești aici? Phoenix avem. Tu reprezinți Phoenixul. Mesajul este următor. Cum ți se pare asta ca un final fericit? Aici ca și cum, din nou avem această imagine de alb și negru. E ca și cum aici ce simt eu este că se spune, dacă tu vrei să renaști din propria cenușă, trebuie să finalizezi cu această radicalitate alb sau negru.
Cum ți se pare asta ca final fericit în viața ta? Această persoană are o carte aici, pe care probabil a aruncat-o și e furioasă. Eu asta simt, e ca și cum e furioasă. Cum a putut să se termine așa povestea asta? Da? A aruncat cartea și s-a răzvrătit în fața universului. Cum ai putut să faci așa ceva? Cum ai putut să pui acest final acestei povești pe care am citit-o? Și aici ca și cum universul întreabă. Cum ți se pare acest final fericit? Nu știu ce vrea să-ți spună ție. Pentru că tu ai o misiune. Ai misiunea să vezi în această lună. Chiar dacă nu-ți convine un final în viața ta, poate s-a terminat ceva în viața ta în ultima perioadă. Ceva s-a finalizat și nu-ți place. De ce? Privește. Privește lucrurile. Poate are legătură cu tot ce am spus până acum. Da. Wow. Avem spinii. Am mai și la leu. Nu știu dacă aveți ascendent leu sau planete în zodia leului. Împletește-ți coroana pe care o meriți. Fiecare dintre noi știm că merităm o coroană. Fiecare dintre noi știm că ne merităm o recunoaștere. Vrem să fim încoronați într-un fel sau altul. Vorbim despre spini aici. Spinii, din punct de vedere al coroanei de spini, putem să mergem până la Iisus Hristos, care a fost răstignit cu o coroană de spini pe cap, care, hai să spunem că simbolizează, dacă vreți, așa sunt inspirată în momentul de față, simbolizează păcatele. Da? Care sunt păcatele tale? Împletește-ți coroana care crezi că o meriți. Tu ești conștient că și tu ai păcate? Ești conștient că și tu păcătuiești, să zicem așa. Cu ce? Cu vorba, cu de ce nu aici, cu răutatea câteodată, cu această radicalitate alb sau negru, cu această izolare pe care prefer să stai izolat și singur în loc să fii recunoscător că există persoane care vor să te ajute, da? Deci aici e vorba despre ai și tu păcatul manipulării, ai păcatul ăsta demonic, da? Scorpionul, da, are, din punct de vedere negativ, scorpionul este demonic, da? Așadar, împletește-ți coroana nu ca să te ducă la fund, nu ca să cazi în depresie, nu ca să te blamezi pe tine, nu să te critici ca să te duci în alt infern, într-o altă zonă mult mai periculoasă. Nu e despre asta, e despre trebuie să văd multe lucruri începând cu luna ianuarie. Trebuie să văd ca să fac ceva cu ele, ca să pot să mă transform. Pasărea Phoenix. Scorpionul reprezintă pasărea Phoenix, dar scorpionul nu are cum să renască până când nu vede lucruri și nu muncește cu el. Da? Nu. Ești reprezentantul păsării Phoenix, dar ca să ajungi să renaști, aici ai nevoie să faci un mare, mare, mare proces de transformare. Da? Protestează. Aici următorul mesaj. Ți se spune să conduci o revoltă, dacă vrei. Eu n-aș spune neapărat că tu trebuie să începi să protestezi, pentru că eu aici în etalarea asta văd că tu protestezi, că ești ori pe alb, ori pe negru, ori ești cu mine, ori ești împotriva mea. Nu trebuie să protestezi, tu trebuie să, hai să zicem așa, să revoluție ce înseamnă? Revoluționar. Aici avem revoluționar. Cei care nu sunt de acord cu anumite lucruri.
Cum tu ai de văzut foarte multe lucruri în această lună, sau începând cu această lună, să te uiți la tine, da? Să vezi lucruri la tine. Nu vorbim să vezi lucruri la alții, pentru că aici de criticat și de bărfit văd că se poate, dar când e vorba de noi, e complicat să ne vedem. Cum tu trebuie să te vezi începând cu această lună, este aici vorba despre a fi revoluționar în propria ta viață. Dacă tu vrei să renaști și să te transformi și să începi să te echilibrezi, da? Scoate la suprafață și luptă, revoluție, fă o revoluție interioară înăuntrul tău care să te ajute să ajungi la acel echilibru pe care probabil trebuie să-l ajungi să-l atingi. Wow! La capătul cărților am un minunat mesaj care poate să ne spună că tot ceea ce am spus aici este începutul unui proces de transformare pentru cei care vor să se transforme, cei care vor să ajungă să renască. Mesajul vine de la, aici avem grădină, da? Aici avem o persoană așezată pe pământ, printre flori este. Și tot numărul 15, foarte interesant, numărul 15 este numărul diavolului. Și mesajul spune așa: din acest proces va răsări ceva frumos. Dacă știți spaniolă, vă spun în spaniolă ca să rămâneți cu mesajul. De esto brotará algo hermoso. Așadar, dragii mei, de aici, din acest proces, dacă tu îl începi, vei vedea cum aici se va produce renașterea, se va produce transformarea. Vei renaște din propria cenușă. Asta, iadul ăsta în care tu trăiești într-un mare iad, pentru că nu accepti nimic de la nimeni. Mesajul final este pozitiv. Așadar, e doar calea către transformare, dacă o accepti, dacă nu, asta e. Eu mai mult de atât nu pot să zic, cărțile asta au vrut să ne arate astăzi pentru zodia Scorpionului. Nu mai am altceva pentru voi. O pup, ne vedem data viitoare. Ciao!